special gestul a nostru de astăzi. Un big aplauz, Ioana Pavel! Hai să ne spui puțin despre cântecul ăsta. Sau n-am vrut să te deranjez, trebuie să te pregătești? Da, na. O să vorbesc și să-mi aranjez. Bineînțeles că ești o doamnă. Despre cântecul ăsta, cred că există parteneri mulți în sală, adică doamne și domni care au venit împreună și cred că după concert, bucurându-se atât de tare, își vor spune sărută-mă, besame, besame mucho. Mulțumim! Yeah. Stage is all yours.